Cine are altă întrebare? Există credința între unele grupuri creștine din Israel că Domnul Iisus va reveni atunci când se sărbătorește sărbătoarea trâmbițelor. Sărbătoarea trâmbițelor, da. Da, dacă vreți să ne spuneți ceva despre asta. În America există fel de oameni care fac teorii. În fiecare an apare câte o carte, că unul a calculat data când vine Iisus și unde o să vină Iisus și când o să vină Iisus și când o să fie a doua venire și când o să fie răpirea. Vă spun părerea mea. Nu e nevoie să aștepți răpirea. Oricine din noi vrea să fie răpit la cer, poate să fie răpit astăzi. N-ai nevoie să aștepți nimic. Poți să fie răpit imediat. A fost în lui Ilie și se gândea el, ar fi frumos să fiu răpit la cer, cum a fost Enoch, și s-a împlinit dorința. Odată a văzut în fața casei sale un car de foc. Ce înseamnă un car de foc? Carul era de fier sau de oțel, dar fierul și oțelul ăla era înroșit în foc, caii erau de foc și vizitiul i-a spus lui Ilie, vrei să fii răpit la cer? Da, intră în car de foc. Câți dintre dumneavoastră ați fi intrat într-un car de foc? Intri în car de foc, ești răpit. Dar nimeni nu vrea să intre în car de foc. Pentru a fi răpit la cer, nu trebuie niciun fel de calcul, trebuie să fii gata să intri într-un car de foc. Trebuie să primești botezul cu foc de care vorbește Domnul Iisus. Trebuie să fii gata să primești suferințe cu drag, cu încredere, cu liniște, cu iubire. Intră în car de foc. Rabdă pe un soț rău. Rabdă să fii și bătută de el. Rabdă să fie o viață întreagă bagiocorită. Rabdă de la copii care îți calcă pe inimă. Rabdă de la o soție care te necăjește. Rabdă într-o biserică. Rabdă și primește totul cu dragoste și la orice rău pe care îți face un om, tu să-i răspunzi cu bine și ești răpit la cer. Eu am cunoscut oameni care erau în cer. Apostolul Pavel n-a așteptat niciodată răpirea. El a scris despre răpire, dar n-a așteptat răpirea. El era la închisoare cu alți credincioși și scrie de acolo, noi suntem așezați în locuri cerești. El nu trebuia să aștepte o răpire. Există o răpire și el ajunsese acolo, la închisoare. Că a fost gata pentru Domnul să stea la închisoare, să stea în lanțuri, să fie bătut. Era răpit, spunea altora. Voi să așteptați răpirea. Dar nu e nevoie de lucrul acesta. Acum noi știm toate. În mintea mea nu încap toate calculele astea, când o să fie, cum o să fie. Mă rog lui Dumnezeu să pot accepta dureri și suferințe. Am avut în viață multe dureri și multe suferințe și mai am și acum. Și suferințele acestea, dacă le primești cu drag, fără cârtire și iubești pe cei care îți produc suferințe și cauți să le servești pe ei, aici ești în cer. Asta e răspunsul care știu eu. Poate alții vă da un răspuns mai bun. Altcineva. În Sfânta Scriptură avem multe exemple de oameni care au fost plăcuți lui Dumnezeu, bogați sau foarte bogați. Ce părere aveți de bogații din societate din ziua de astăzi? Și dacă Dumnezeu poate să-i placă? Da. Dumnezeu nu ia sfat de la mine pe cine să mântuiască. El poate să mântuiască pe cine vrea. Există bogați și bogați. Eu însumi am cunoscut bogați care răspândesc în prejurul lor numai bine. J.C. Penney, ăsta e un multimiliardar. În toată America, unde merg, sunt 50 de state și atâtea orașe, în toate orașele Americii, numai J.C. Penney are sute, poate mii de prăvălii. Și un proprietar, de curând a murit, un proprietar. El începuse cu o mică prăvălioară și a dat faliment. Și dacă a dat faliment, așa s-a amărât că a avut un atac de inimă și era în spital și a spus, Doamne, eu înțeleg de ce am dat faliment. Eu nu ți-am dat parte din prăvălia mea, din câștigul meu. Uite, dacă mă faci bine și îmi dai cât de cât să câștig o pâine după aceea, îți promit că va fi zeciuială.
Dar nu va fi zeciuială cum înțeleg oamenii, că cine câștigă $100 să dea $10. Nu. Biblia, Vechiul Testament, a fost scrisă în ebraică, în evreiește. Românii, englezii scriu de la stânga la dreapta, dar evreii scriu de la dreapta la stânga. Ați văzut vreodată că ei scriu de la dreapta la stânga? Și unde scrie în Bibliile noastre omul să dea zeciuială lui Dumnezeu, în Biblia ebraică spune să dai lui Dumnezeu și să-ți păstrezi ție zeciuiala. Și el a promis lui Dumnezeu. Dacă vreodată tu mă sănătoșești și să mai pot câștiga o pâine, eu îți promit, 90% vor fi ai tăi și 10% vor fi ai mei. Și s-a însănătoșit și a început iar afaceri și a devenit un multimiliardar, nu milionar, miliardar, pe scoteala aceasta. Cât câștiga el, 10% erau ai lui, 90% erau ai lui Dumnezeu. Nu e vorba că cu 10% care avea, nu murea de foame, dar cu 10%. Și a făcut mult bine în prejurul său. Și sunt mulți de aceștia. Știu despre un mare bogătaș din Anglia, care totul dădea pentru muncă misionară, între altele și pentru muncă misionară în India. Însuși trăia o viață modestă, există de aceștia. Există alții care numai să se sature ei, numai să aibă ei toate plăcerile. Există de tot felul. Fiecare din noi este bine să căutăm să câștigăm cât mai mult, să dăm cât mai mult și să punem la o parte cât mai mult pentru ce va fi în viitor. Dar nu e un păcat să cauți să câștigi bine. Eu am fost în Arabia Saudită acum. Cum am ajuns în Arabia Saudită? Că nu intră un evreu în Arabia Saudită pentru nimic nu. Dar eu am fost adus de o societate americană care acolo afaceri cu petrolul și au scris la guvern, avem nevoie de unul care dă consultații în afaceri, un mare sfetnic în materie de afaceri, unul vârmbră. Și m-au adus pe mine și adevărul este că eu sunt un sfetnic în afaceri. De câte ori întâlnesc un om de afaceri, îi spun afacerea să o încep cu rugăciune, din ce câștigi să dai pentru săraci și să dai pentru biserică, să dai lefuri bune la funcționar și Dumnezeu să le binecuvânteze. Atât. Și dacă faci afaceri în sensul ăsta, să-L ajute Dumnezeu. Dar acum să așteptăm de la surori vreo întrebare. Dacă cineva se curățește de acestea, va fi un vas de cinste, sfințit, folositor stăpânului său, destoinic pentru orice lucrare bună. Aș vrea să știu ce sunt acestea, ce considerați dumneavoastră că sunt acestea și cum poate cineva să fie destoinic pentru orice lucrare bună. Ce trebuie să punem toți ca să... Mulțumesc. Cum poate să ajungă cineva să fie lucrător destoinic? Spune în Scriptură. Dacă ați făcut toate câte vi s-au poruncit, să nu credeți că sunteți lucrători destoinici. Deci să știți că sunteți lucrători netrăinici. Nu spune asta? Deci dacă faci tot ce poruncește Dumnezeu, nu ești lucrător destoinic. Pentru ce poți să faci? Cum să ajungi lucrător destoinic? Să nu faci ceea ce este poruncit, ci să-i faci lui Dumnezeu surprize. Să faci și ceva ce nu-i poruncit. Să faci ceva mai presus de ce așteaptă Dumnezeu. Dumnezeu a dat o poruncă. Eu vreau să am un loc de închinare pe pământ, uite să aibă atâtea metri de lungime, atâtea metri de lățime, să fie atâtea perdele, să fie, știți cum este, un cort. Și a spus e clar, cort vreau. Numai cort vreau, nimic altceva nu vreau. Și David a citit și a spus, nu se poate, a zis Dumnezeu să aibă cort. Dar eu nu sunt de acord. Eu îi fac un templu. Și Solomon, fiul său, a spus, nu fac un templu, nu știu ce. Fac un templu cu aur, cu argint, cu toate lucrurile frumoase. Dar Dumnezeu a spus cort. A spus el că e modest, dar eu nu sunt mulțumit să aibă el numai un cort. Să aibă mai mult. Și așa să ne gândim ce surprize putem face de Dumnezeu. O să vă mirați de ceea ce vă spun acum, dar am fost foarte impresionat la închisoare. Am stat la un moment dat cu niște frați adventiști. Ei, precum știți, țin sabatul și nu mănâncă porc și lucruri de astea. Și acum, la închisoare, rar ne dădea carne, tare puțină, dar niciodată nu știai dacă... Era câte un fir de carne acolo și nu știai dacă e porc sau e vacă, nu puteai să știi. Și nu știai dacă nu e grăsime de
de porc sau de vacă acolo. Și bieții adventiști nu mâncau. Nu mâncau. Și schimbau cu alți deținuți, dădeau ciorba lor la ceilalți deținuți și ele dădeau o bucată din pâinea lor sau din marmelada lor, dar adevărata mâncare era ciorba aceea, știi? Și ei nu puteau să mănânce. Sâmbătă, nu aveam calendare la închisoare, dar știam totdeauna când e sâmbătă. Că sâmbătă îi bătea pe adventiști, dar așa îi bătea cu ciomegi, îi bătea din moarte, nu? Fiindcă ei nu vroiau să lucreze sâmbătă, ca să-i ziua sfântă. Și toți îi compătineam. Și, sigur, eram contra nedreptății, că se face asta, nu-i motiv să bați pe un om, să omor. Și eu am vorbit cu niște frați adventiști și mi-am spus, Dumnezeu, voi aveți convingerea că mai este în valoare și astăzi legea din Vechiul Testament, că trebuie să țineți sâmbăta și să nu mâncați anumite lucruri. Nu e locul aici să discutăm dacă trebuie sau nu trebuie. Aveți convingerea aceasta. Nu gândiți că Dumnezeu a dat legile acestea pentru situații normale. În mod normal, să nu mănânci porc, să mănânci vacă, nu? Sau să fii vegetarian. În cazuri normale, mai curând să odihnești sâmbăta decât duminică. Așa gândiți. Dar în cazuri anormale, când e vorba de viață și de moarte, când te omoară pentru chestia, nu credeți că Dumnezeu El însuși a renunțat la legea aceasta? Și mi-au răspuns dintre ei, știm că nu avem nicio obligație în închisoare să ținem legea aceasta. Și nu ținem fiindcă suntem obligați, ci vrem să-i facem lui Dumnezeu o surpriză, să-i arătăm că facem lucrurile acestea fiindcă îl iubim, nu fiindcă îi ordonăm. Am rămas foarte impresionat. Și noi să nu ne uităm mereu cât este ordonat și nu cumva să facem mai mult decât este ordonat. Fiecare din noi putem să facem surprize lui Dumnezeu. Și uite, îmi vine în minte o surpriză. Să-mi dați voie să vă spun, fiindcă o soră mi-a pus întrebarea, să vă spun de una din cele mai frumoase surprize făcute de Dumnezeu de care știu eu. Aveam în biserica pe care o păstoream eu la București, aveam o evreică oarbă din naștere. Eu am botezat-o. Nu era voie de botezat pe vremea lui Antonescu evrei. Clandestin am botezat-o și când era membru la biserică. Care era povestea ei? Ea era oarbă din naștere și s-a căsătorit tot cu un orb din naștere. Ei nu s-au văzut niciodată unul pe altul. Și s-au căsătorit. Erau săraci. Munceau ceva, dar cât poate să muncească un orb și cât poate să câștige un orb. Așa că trăiau ei în sărăcie. Amândoi erau necredincioși. El era român, ea era evreică, dar și nici român nu era credincios. El avea icoane în părete. Acum, foarte interesant. Prietenii noștri ortodoxi, când îi întreb de ce trebuie icoane, îi spun, păi nu poate fiecare să citească Biblia. Icoana este o Biblie văzută, nu vezi nașterea lui Iisus, vezi magii, nu vezi răstignirea, deci e un fel că citești Biblia. Bun, asta e explicația de ce au ei icoane. Foarte bine. Dar dacă cineva e orb, de ce ține icoane? Ăsta era orb. Și ăsta icoane sunt ține. El nu știa ce este fixat în icoane. Dar erau fără religie amândoi. Că la un moment dat, el să se îndrăgostească de altă femeie. Dacă pe mine mă ispitește o altă femeie, diavolul mi-a șoptit, uite, a ta e neagră și asta, uite ce frumoasă blondă e, nu? Și a ta e cârnă și asta, uite ce nas are cât un contrabas. Îți arată că aia asta e mai frumoasă. Dar el n-a văzut niciodată, nici pe a lui, nici pe cealaltă. Dar cealaltă i-a trebuit, nu i-a trebuit a lui. El a văzut până la urmă pe amândouă, nu era una mai frumoasă decât cealaltă, dar găina vecinului e curcan. Totdeauna femeia cealaltă e mai frumoasă decât... Și, ca să o tai scurt, el a lăsat-o pe ea și s-a dus cu femeia cealaltă. Și ea a rămas singură, părăsită, săracă, deznădăjduită, a hotărât să se sinucidă. Și s-a dus de la o farmacie la cealaltă, a cumpărat aici câteva pilule de dormit, aici câteva, și astăzi vreo 50 de pilule de dormit, și s-a gândit dacă le dizolv într-o apă și o beau, adorm și nu mai mă trezesc, ceea ce nu e adevărat. Nu sunt moare din pilule de dormit, dar ea așa s-a gândit și acum dizolvase pilulele în apă și a luat paharul
să ducă la gură să se otrăvească. Ea mi-a povestit în odaia unde s-a întâmplat lucrul ăsta și mi-a spus ea, o evreică, care habar n-avea de Iisus. N-avea nimic de apărat. Deci și odată l-am văzut pe Iisus acolo lângă dulapul acela. Și Iisus mi-a spus, ceea ce faci e păcat, e greșit. Și i-a spus, dar Iisuse, ce alta să fac? Nu vezi, părăsită, săracă, necăjită, nu mai am pe nimeni, ce să fac? Viața mea e pierdută. Și Iisus i-a spus, ei, nu evrei. I-a spus, uite, te învăț eu ce să faci. Numai să faci exact ce spun eu și o să fii fericit. Ce pot eu să fac? Uite, te duci la femeia aceea cu care te înșală soțul tău și să-i spui, eu îl iubesc pe soțul meu și vreau să-l văd fericit. Și dacă cu tine e mai fericit decât cu mine, eu sunt bucuros să fie cu tine, numai să fie fericit. Vină tu cu soțul meu și veniți și locuiți în casa mea. Și eu o să fiu servitoarea voastră. Eu o să vă gătesc, eu o să vă spăl orice și mie o să-mi crească inima că îl văd pe soțul fericit, cu tine fericit, cu oricine fi. Eu asta e, eu îl iubesc și vreau ca el să fie fericit. Eu nu vreau să fie cu mine, ci să fie el fericit. Dacă e cu tine fericit, eu sunt bucuros de asta. Cum să fac eu lucrul așa? Du-te și tu. Și s-a dus ea la femeia cealaltă, i-a spus cuvintele acestea și a dus-o pe femeia cealaltă cu soțul să trăiască la ea în casă. Am fost eu în casă, cunosc toată experiența, a dus la ea în casă. Și ea era servitoarea soțului cu ibovnic aceea și spunea, eu m-am bucurat de ea, îl vedeam pe el că e bucuros. Îl vedeam că fața lui strălucește când pe ea o îmbrățișează, bine că e strălucește, dar dacă e orb, are o bucurie, să aibă bucurie cu ea. Și așa de frumos s-a purtat ea cu soțul ăsta înșelător și cu femeia aceea, că bărbatul a înțeles și a gonit-o pe aia elaltă și s-a întors la soțul ei. Și ea, având experiența asta cu Iisus, a întrebat de creștinism și a căpătat un Nou Testament în braille. Știți că există, iau cărți de-astea care se citesc cu degetele. I-a căpătat un astfel de Nou Testament și eu am ajuns să o cunosc și să o votez. Acum, Biblia ne învață să iubim, dar Biblia nu ne învață să iubim în așa fel încât să devină o servitoare a ăluia, persoanei ăluia care mi-a furat soțul. Asta e o surpriză pe care o faci lui Dumnezeu. Asta e mai ceva decât ce s-a așteaptă El. Și să ne ajute Dumnezeu să ne gândim care e surpriza cea mai mare pe care o putem face lui Dumnezeu. Spune la Cepania 3:17 că există un popor care îl face pe Dumnezeu să nu mai poată de veselie. Dumnezeu să se uite, ce ăsta-i grozav, credincios, ăsta credincios, parcă îmi saltă mie inima de bucurie, astfel de credincios să fiu. La Geneza, la capitolul 6, în versetul 2, începând cu versetul 1, scrie: Când au început oamenii să se înmulțească pe fața pământului și li s-au născut fete, Fiul lui Dumnezeu a văzut că fetele oamenilor erau frumoase și din toate și-au luat neveste pe acelea pe care și le-au ales. Aș avea o întrebare, dacă mă puteți lămuri pe mine personal, nu știu la cine se referă autorul prin Moise când a zis Fiul lui Dumnezeu a văzut că fetele oamenilor, deci deosebire dintre Fiul lui Dumnezeu și fetele oamenilor. Și în al doilea rând, în versetul 4, uriașii erau pe pământ în vremurile acelea. Se referă la uriaș sau oameni puțin mai mari ca noi? Eu știu numai cât spune Scriptura. Restul sunt interpretările noastre. Potrivit Scripturii, și eu cred lucrul acesta, nu toți cei cu care trăim în lume sunt oameni. Sunt unii care au înfățișare de oameni, dar sunt dragi. Iisus spune despre Iuda, unul dintre voi este un diavol. Nu spune că îl urmează pe un diavol. Unul este un diavol. Iar alții sunt îngeri buni, care trăiesc între noi în chip de om. Spune în epistola către evrei, fiți primitori de oaspeți, căci așa făcând, poate s-ar putea întâmpla să găzduiți îngeri. Dar că sunt îngeri care trăiesc între noi. Acum, ca să vă și bucurați, în legătură cu acest verset, să vă spun ce mi s-a întâmplat mie. Trebuiam într-o duminică să cunun o tânără pereche și seara nevastă mea se culcase și eu mă gândeam la o predică pentru cununie.
Și nu venea niciun alt verset în minte decât fiți primitori de oaspeți, căci așa făcând, primește înger în casa ta. Verset foarte frumos, dar nu vedeam cum se potrivește cu economia, să nu avem nimic a face cu primirea de oaspeți. Și nu puteam să ajung la nicio predică, am zis, bun, fac eu predica de mine, dar fiindcă sunt la acest verset, să mă gândesc, am avut atâția oaspeți în casă. Care din ei o fi fost un înger? M-am gândit că ăla. Era mai curând drac a fost, n-a fost înger. Ăla a fost bunicel, dar om n-a fost. Ăstălalt n-a fost recunoscător niciodată. N-am văzut un înger pe care eu să-l fiu spătat. Și deodată întorc privirile și o văd pe soția mea dormind. Și mi-am zis că ăsta e îngerul care l-am primit în casă la mine. Și a doua zi la nuntă, asta am spus. Că la căsătorie, soțul capătă un înger care să fie lângă el. Acum m-am văzut în România cu perechea aia pe care am căsătorit acum 40 de ani. El încă îi spune, numai îngerașul meu îi spune de la predica aceea. Noi avem convingere că nu toți oamenii sunt numai oameni. Pot unul dintre noi să fie îngeri în chip de om. Unii îngeri buni, unii îngeri răi, lucrurile sunt complicate. Deci, se poate că acest verset, că fiii lui Dumnezeu, care trăiau între noi ca oameni, s-au căsătorit cu fetele, cu alte fete, poate să însemne simplu că niște credincioși și atunci erau numiți copii ai lui Dumnezeu, pe când alții nu erau copii ai lui Dumnezeu. Și din astfel de împerechieri, câteodată au ieșit uriași, nu trebuie să ne gândim că erau oameni de 2 metri sau de 3 metri, sunt între noi uriași. Unii uriași în dragoste, uriași în înțelepciune, uriași în bunătate, uriași în răutate, există fel de uriași. Să ne ajute Dumnezeu pe fiecare să fim mari în cele bune. Altă întrebare. În adunarea în care am fost eu, a venit un frate și a ținut o predică. Din alte comuni, din Arad. Eu nu eram în Arad atunci. S-a povestit despre răbdare, despre îndelungă răbdare, răbdare cu bucurie și în comentariul lui a Bibliei a spus despre încercarea prin care a trecut fratele Vurban la închisoare. Și eu de atunci, de când, după ce am ieșit din închisoare, deși fratele a fost plecat, după aceea ne-am întâlnit de multe ori, dar n-am reușit să-i pun întrebarea. Aș vrea să povestesc experiența care ai avut-o când ai fost singur în celulă, închis cu cei care erau hotărâți să moară. De ce n-ai murit acolo? Că doctorul a zis că s-a sfârșit viața și experiența din celula aia. Să spun despre răbdare. Într-o duminică dimineață, era 29 februarie 1948, am plecat de acasă pe jos, știți că nu intră în automobil. Pe jos am luat-o spre biserică, era o duminică dimineață, pregătisem o predică despre răbdare și decisem să fie, într-adevăr, o predică bună despre răbdare. Și în drum, deodată se oprește o mașină a securității în fața mea, 4 jalați sar din mașina aia, mă împing în ea și am fost furat de pe fața pământului și ani de zile nimeni n-a știut unde sunt. Eu n-am fost arestat cu un mandat, nu știa nevastă mea, nu știa că am dispărut, gata, n-am mai fost. Nevastă mea umbla pe la securitate, pe unde vrei și unde e soțul? Doamnă, dar noi arestăm un pastor. Pe la noi democrație, noi respectăm religia. Și era acolo. Și îi spunea că eu nu sunt arestat, dispărut. Și după ani și ani de zile m-am liberat. Primii ani de închisoare am fost singur în celulă. Urmă am căzut foarte, foarte bolnav. Eram pe pat de moarte în celulă. Ortodoxi când treceau pe lângă patul meu și făceau semnul cruce când fac ei la unul care a murit. Ei credeau că eu am murit, așa de aproape eram de moarte. Și după ani și ani de zile am fost liberat și m-am dus la aceeași biserică să țin predica aia despre răbdare. Trebuiam să țin acum ani și ani de zile, dar Dumnezeu a zis că înainte de vorbești de răbdare, să te văd dacă ai avut răbdare. Dumnezeu vrea ca noi
cele ce spunem, nu numai predicatori, dar fiecare, să fie aur încercat în foc. Și așa am cunoscut răbdarea, într-adevăr, am fost printre cei muribunzi în închisoare, dar Dumnezeu a avut milă. Cred că foarte mulți în România s-au rugat pentru mine și pentru nevastă mea, care și ea a fost la închisoare. Și Dumnezeu a făcut minuni și uite, a dat posibilitatea să venim și în străinătate și să spunem toate cele ce s-au petrecut acolo și așa s-a creat misiunea în care lucrez acum, care ajută pe credincioșii prigoniți. Dacă v-a plăcut acest mesaj, dați like și subscribe. Te invit să urmărești episodul următor în care Richard Wurbrand va predica despre frumusețea împărăției tăcerii. Dând un share, sunteți o binecuvântare pentru cineva.